Bună ziua, vă salută Tatiana. Astăzi vom învăța un nou model de danteluță. Așa cum am promis, voi încerca să vă arăt toate modelele pe care eu le cunosc, care le-am învățat de-a lungul timpului. Am lucrat o bucățică, astfel dumneavoastră reușiți să înțelegeți despre ce vom lucra, despre ce vom vorbi astăzi. Pentru aceasta voi pleca cu firul de bumbac și croșetul cu numărul 1,15, cred că se vede. Voi face un număr de 10 ochiuri de lanț. 10. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vom închide în cerc, în corespondența primului ochi de lanț, vom închide cu fir alunecat, după care voi porni cu 1, 2, 3 ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu. Firul pe croșet voi lucra cel de-al doilea picioruș dublu neterminat, firul pe croșet, cel de-al treilea picioruș dublu neterminat, iar acum le voi închide împreună. După care voi face 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, firul pe croșet și voi lucra a doua grupă de piciorușe duble, neterminate, pe care le voi închide apoi împreună. Fiecare grup este format din câte 3 piciorușe duble și grupurile sunt separate de 2, 3, 4, 5 ochiuri de lanț. În felul acesta noi vom lucra un total de 6 grupe separate de cele 5 ochiuri de lanț. Acum lucrez cel de-al treilea grup. După cum vedeți, voi închide totul împreună și continui. 3, 4, 5 ochiuri de lanț. Restul piciorușelor, cele 3 grupe următoare, le vom lucra singure. Am lucrat cele 6 grupuri de câte 3 piciorușe duble închise împreună, fiecare grup, așa cum spuneam, separat de 5 ochiuri de lanț. Am închis ultimul grup, voi întoarce lucrul, voi intra în spațiul format din ochiurile de lanț și voi face mai întâi un picioruș scurt, cel de-al doilea picioruș scurt, voi continua cu 3 ochiuri de lanț, cu care voi forma un picot, deci mă voi întoarce corespondența primului ochi de lanț și voi închide totul cu fir alunecat, un picioruș scurt, de unde voi pleca din nou cu 3 ochiuri de lanț și voi forma cel de-al doilea picot, din nou un picioruș scurt, mă voi ridica din nou cu 3 ochiuri de lanț și voi forma cel de-al treilea picot și voi închide totul cu un picioruș scurt. După care mă deplasez în spațiul următor și repet piciorușul scurt, cel de-al doilea picioruș scurt, de la care apoi voi porni să lucrez primul picot, piciorușul scurt și voi forma cel de-al doilea picot, piciorușul scurt și voi forma cel de-al treilea picot, voi închide totul cu un picioruș scurt. În felul acesta vom lucra în corespondența fiecărui spațiu format din cele 5 ochiuri de lanț. Am ajuns în corespondența ultimului spațiu, după ce am lucrat tot cele 3 puncte picot, voi face ultimul picioruș scurt, iar de la acesta voi lucra din nou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 ochiuri de lanț, voi întoarce lucru și voi intra cu croșetul în corespondența spațiului de deasupra punctului unde am închis cele 3 piciorușe duble. Voi face un picioruș scurt, voi întoarce lucrul, voi intra în corespondența spațiului format din ochiurile de lanț, voi face deci un picioruș scurt și voi continua cu două ochiuri de lanț, după care firul pe croșet și voi forma cel de-al doilea picioruș dublu neterminat, cel de-al treilea picioruș dublu neterminat, am închis totul împreună, voi continua cu cele 5 ochiuri de lanț, 3, 4, 5, firul pe croșet și voi continua cu cel de-al doilea grup de piciorușe duble neterminate. Le voi închide împreună și voi continua 3, 4, 5 ochiuri de lanț. În acest spațiu vom continua lucrând totalul de 6 grupe de câte 3 piciorușe duble închise împreună. Noi vom lucra singure. Voi lucra acum ultimul grup de piciorușe duble. 1, 2, cel de-al treilea picioruș dublu. Voi închide totul împreună și voi întoarce lucru. După care, în spațiul format din ochiurile de lanț, am intrat acum cu primul picioruș scurt, voi face cel de-al doilea și vom continua exact ca și până acum, lucrând primul picot, piciorul scurt, pornesc din nou cele 3 ochiuri de lanț, voi forma cel de-al doilea picot, piciorușul scurt, 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3 și voi forma cel de-al treilea picot, un picioruș scurt, după care voi intra în spațiul următor și vom continua în același mod, iar noi ne vom întâlni la capătul acestui rând. Am completat și ultimul spațiu, am făcut cele 3 picot, piciorușul scurt, acum voi porni din nou 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ochiuri de lanț, voi întoarce lucru, voi intra cu croșetul în corespondența locului unde am închis cele 3 piciorușe duble, voi face un picioruș scurt, voi întoarce lucrul și din nou în interior aici voi face un picioruș scurt urmat de 2 ochiuri de lanț, voi forma din nou grupele de piciorușe duble. Deci vom lucra din nou 6 grupe de câte 3 piciorușe duble închise împreună, separate de 5 ochiuri de lanț. Noi vom lucra singure și ne reîntâlnim. 1, cel de-al doilea, cel de-al treilea, închid totul împreună și lucrez cele 5 ochiuri de lanț. 3, 4, 5. Am deja 2 grupe, vom continua cu celelalte și ne întâlnim la grupul numărul 6. Acum va trebui să lucrez cel de-al 6-lea grup de câte 3 piciorușe duble închise împreună. Deci voi lucra primul, cel de-al 2-lea picioruș dublu neterminat, cel de-al 3-lea picioruș dublu neterminat. Le voi închide împreună în felul acesta. Înainte de a continua, va trebui să unim aceste
aceste părți. Deci, fiind lucrat cel de-al șaselea grup de piciorușe duble, am făcut închiderea lor. După cum vedeți, avem aici, după ce am făcut cele 10 ochiuri de lanț, avem primul grup de câte 3 picot. Noi vom intra cu croșetul în picotul cu numărul 3, exact în corespondența acestuia. Vedeți? În felul acesta voi trage firul, voi face un fir alunecat, după care voi întoarce lucru, voi intra în corespondența primului spațiu și voi face în mod normal piciorușul meu scurt. În felul acesta noi am unit părțile danteluței. Ceea ce rămâne de făcut acum este să continuăm lucrând exact ca și până acum. Am făcut piciorușul scurt, 3 ochiuri de lanț, voi închide primul picot, cel de-al doilea picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, formez cel de-al doilea picot, picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, formez cel de-al treilea picot, piciorușul scurt, după care voi trece în corespondența spațiului următor. Vom continua să lucrăm exact ca și până acum, să îmbrăcăm spațiile. Sunt în corespondența ultimului spațiu, voi face deci ultimul picioruș scurt și din acest moment voi porni 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ochiuri de lanț, voi întoarce lucru, le voi închide ca de obicei în corespondența spațiului unde s-au unit cele 3 piciorușe duble, voi închide, am închis în felul acesta, voi intra și voi face piciorul scurt, după care voi continua 2 ochiuri de lanț, deci practic vom repeta ceea ce am lucrat până acum, grupele de câte 3 piciorușe duble închise împreună, separate de 5 ochiuri de lanț, iar în momentul în care vom ajunge la grupul cu numărul 6, vom uni din nou această parte, acest raport al danteluței. Deci lucrăm singure până ajungem în corespondența grupului cu numărul 6 și vom uni din nou împreună pentru a vedea încă o dată modul în care se lucrează. Voi forma din nou ultimul grup. 1, 2, 3, deci cel de-al șaselea grup de câte 3 piciorușe duble închise împreună, le-am închis, după care, așa cum am făcut aici, vom uni aceste părți din nou, amintiți-vă, vom intra în corespondența celui de-al treilea picot, voi extrage firul și vom uni aceste două părți, după care vom continua ceea ce am învățat până acum. În acest mod se obține acest model de danteluță, așa cum v-am prezentat, lucrând indiferent în ce culoare doriți dumneavoastră, atașându-le în acest mod, vom lucra pentru diferite lucrări acest simpatic model, care în același moment este și foarte ușor. Eu sper că vă place ceea ce am prezentat astăzi. Dacă v-a plăcut, vă rog să lăsați un comentariu, dacă vor fi deschise comentariile, un like și, de ce nu, să distribuiți
iar eu ca întotdeauna vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră. Vă iubesc și vă doresc o zi minunată. Ne vom reîntâlni pentru a continua o lucrare începută de ceva timp. Și, bineînțeles, nu am uitat de ea. La revedere, vă salută, Tatiana!